Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. În sfârșit, astăzi vorbim pe larg despre energia din zilele ce urmează, desigur la nivel de potențial. Și vă invit să luați de aici informațiile care simțiți că rezonează cu voi. Vă mulțumesc pentru vizionare, pentru mesaje și suport. Vă invit de asemenea cu drag să vă abonați la acest canal și să apreciați clipurile. Cu mare greutate, pentru că și mie mi-este greu, nu doar vouă, am reușit să filmez zodiile. Vreo 3 zile nu am avut voce, știți că m-am simțit și eu rău. Am răcit în casă între cei 4 pereți ai casei mele. V-am explicat că răceala nu se ia, nu este ceva contagios, ci este o formă a corpului de a se detoxifia, de a scoate în afara corpului toxinele. Nu știu de unde avem atâtea toxine, de fapt am o bănuială de la mâncare și din aer. Le respirăm, le mâncăm și le bem. Corpul meu a spus nu. Am avut așadar această detoxifiere puternică care, sinceră să fiu, m-a ajutat. Vreo 3 zile nu am mâncat nimic. M-am pus încet pe picioare. Tot răul spre bine, pentru că mintea mi este mult mai lucidă acum. Suntem în plin proces de evoluție. De aici scapă cine poate, cine are discernământ, cine are mintea curată, cine este flexibil și se adaptează, cine înlătură tiparele limitative, cine devine conștient de sine și de programul în care trăim, cine schimbă dogma pe conștiință pură, reală, cine se trezește la realitate și are capacitatea de a dizolva mirajul vieții de până acum. Ne vom uita în prima parte la tranzitele astrologice și apoi vedem ce ne spun cărțile de oracol, cele de tarot, dar și talismanele. Am foarte multe lucruri să vă spun. Haideți să vedem despre ce este vorba. Această lună este una complicată, nu grea, profundă, o lună de tranziție, o lună care va fi în strânsă legătură cu luna februarie din anul ce urmează. Practic, anul următor va fi o continuare a tuturor lucrurilor care încep acum. Să vedem ce implicații și ce teme cheie avem pentru astăzi. Avem luna în tranzit prin Fecioară, iar acest lucru duce energia către detalii. Ne putem orienta către detalii, ordine, rutină, analiză, dar și cele 2 quadraturi cu Marte și cu Mercur aduc risc de tensiune mentală sau emoțională. Luna este în tensiune cu Mercur în retrogradare și cu Marte din Săgetător. Pot apărea frustrare, grabă, comunicare defectuoasă, neînțelegeri. Mercur în retrogradare în Săgetător indică revizuirea modului de a gândi, revizuirea modului în care comunici, revizuirea credințelor, mai ales în zonele de expansiune, călătorie, filosofie, educație, tot ceea ce implică activitate sau acțiune legală. Marte în Săgetător amplifică și el nevoia de a ne afirma acțiunea. Se va reacționa rapid posibil în această perioadă. Mai bine să fim prudenți. Avem aspecte favorabile între Lună și Venus, energia feminină, iată, aduce oportunități de armonie emoțională, pot înflori relațiile, poate fi o perioadă cu energie creativă, o aliniere, dacă ești deschis să primești și frumosul în viața ta, pentru că de cele rele suntem toți sătui. Retrogradările. Avem Jupiter, Saturn, Uranus și Neptun în retrogradare. Această perioadă trebuie gândită bine, trebuie să reevaluăm, să ne realiniem, pentru că nu sunt zile pentru decizii radicale, ci pentru meditație, introspecție. În zilele ce urmează putem avea parte de ceva clarificări emoționale. Ni se atrage atenția, sub o formă sau alta, asupra rutinei și asupra obiceiurilor pe care le avem în mod normal. Ce putem extrage esențial din ziua ce urmează, din această săptămână? Cum să comunicăm și cum să luăm partea plină a paharului. Să evităm să vorbim repede, să evităm să transmitem lucruri impulsiv, mai bine citim de 2 ori decât să ne pară rău odată. Să verificăm toate datele matematice când facem transferuri bancare, când predăm proiecte, pentru că Mercur în retrogradare aduce riscuri de gafe majore, sigur, involuntar, dar tot gafe se numesc. Ne ajută arhetipul Fecioarei să fim mai organizați, cu picioarele pe pământ. Poate fi și o perioadă pe zona de relații în care toată lumea este sinceră, dar această sinceritate să fie așa un fel de dat cu parul. Spun tot ceea ce gândesc fără filtru și nu este întocmai recomandat.
Personal, nu m-aș lansa în proiecte noi, nu aș începe niciun fel de business nou, pentru că Uranus poate răsturna lejer situația. Am vorbit despre faptul că Uranus închide în această perioadă un ciclu început în anul 2018. Practic toate acele acțiuni acum ajung în fața ta ca un judecător suprem și trebuie să discerni și să iei o hotărâre. Ce am făcut bine și ce nu, ce fac, ce nu mai fac. O perioadă în care cel mai important este să stăm cu minți. Pe lângă faptul că energia este complet bușită, pentru că alt cuvânt mai elevat nu am în acest moment, am avut explozii solare, furtuni solare. Dacă vă uitați pe toate acele grafice, băgăm capul în pământ precum struțul în nisip. Complexă treaba. Complexă. Dacă vă simțiți cum vă simțiți, există pentru toate acestea o explicație. Roata destinului, roata timpului, uite, chestiuni care implică soarta, destinul, închiderile de ciclu despre care vă vorbeam anterior, niște forțe exterioare care, pe de o parte, să știți că ne împing către o direcție corectă, pentru că noi, la nivel general, umanitatea întreagă a decăzut extrem de mult, și la nivel social, și la nivel emoțional, și la nivel intelectual, practic pe toate planurile. Și avem nevoie de o resetare, avem nevoie să ieșim din zona de confort, avem nevoie să ne înțelepțim sub o formă sau alta, pentru că lucrurile nu merg într-o direcție potrivită și fiecare dintre voi cu siguranță este martorul unei situații complicate sau unei situații neplăcute pe parcursul unei zile absolut normale din viața sa. Dacă te preocupă ceva, un parteneriat, o relație, răspunsul este că se întâmplă ceea ce a fost scris, metaforic vorbind, să se întâmple, este în afara ariei tale de control, nu este această provocare în mâinile tale. Tot ce poți să faci este să ai mintea limpede și să fii atent la ce comunici și la ce spui. Nu te stresa, practic, pentru lucruri care nu depind de tine, pe care nu le poți controla tu. Avem energie puternică de Scorpion și Scorpionul, într-o vibrație joasă, controlează, planifică excesiv și obsesiv niște lucruri. Așadar, relaxează-te, pentru că așa rezolvi posibil mai ușor. Capricornul, instituțiile, pentru aceia dintre voi care aveți provocări de genul autoritatea, autoritățile sau locuri de muncă, hârtii de semnat, lucruri importante, vitale pentru viețile voastre de făcut, în acest moment este important să te relaxezi, s-ar putea să fie întârzieri, s-ar putea să fie lucrurile puțin date peste cap sau să nu existe claritate, vizibilitate în rezultatul pe care tu îl aștepți. Dar de îndată ce Mercur își reia mersul direct, revine în Scorpion, de unde scoate tot ceea ce nu a funcționat bine, ce nu a fost în regulă și îți va da o mică putere să controlezi deznodământul, dar mai spre sfârșit de lună. Ies la suprafață niște detalii care anterior îți erau necunoscute sau de aceea o anume situație este blocată, pentru că există niște detalii necunoscute ție care împiedică să obții rezultatul pe care ți-l dorești, indiferent despre ce vorbim aici. O lună plină, o culminare. A venit timpul să te eliberezi de niște atașamente, să te desprinzi de ceva, fără părere de rău, pentru că în această manieră vei reuși să lași în urma ta, să pleci către un nou drum mai ușor, mai relaxat, mai vindecat, mai sănătos. Poate fi pentru unii dintre voi o intervenție chirurgicală, ceva ce, să știți că până la urmă iese bine, se rezolvă. Iar aici avem vulpea, temperanța, numărul 9, fă ceea ce poți. Este cartea lui Mercur, interesul își poartă fesul. S-ar putea să ai parte de situații în care oamenii sunt egoiști sau își văd fiecare de treaba proprie, fără să fie empatici, fără să aibă compasiune. Din păcate așa este întreaga lume, pe întreaga planetă în acest moment. Nu avem ce face decât să ne schimbăm fiecare dintre noi și să evităm provocările respective. Poate fi vorba despre faptul că te grăbești să faci anumite lucruri, deci atenție la grabă pentru că strică treaba.
Poate fi vorba despre o clarificare, despre ceva ce se clarifică între aceste două evenimente de lună plină și lună nouă, lună plină în Taur, lună nouă în Scorpion. Lucrurile încep să se miște într-o direcție dorită de tine. Ies la suprafață niște lucruri, se deblochează, găsești un scripete, găsești ajutor să ridici niște bolovani din drum. Buturuga mică răstoarnă carul mare. Oricât de greu crezi tu că ți-ar fi, reușești cumva. Doar că în procesul acesta de execuție, vă rog frumos să nu vă stresați, să nu vă simțiți vinovați și să mai lăsați și lucrurile să se întâmple așa cum se întâmplă. 6 de spade, 3 de cupe, pajul de cupe, faetonul, o perioadă, o zi, uite, o zi, 2, 3, în funcție de când accesezi acest clip, pentru că timpul nu există și mă puteți face nebună. Stați să vedeți, nici nu bănuim noi ce ne așteaptă în următorii 10 ani. Dacă cineva va găsi aceste clipuri, va spune, ia uite, ce informații am primit atunci și nu le-am înțeles. Energia acestui moment, energia acestor zile la nivel de potențial este următoarea. Mulțumește-te cu ceea ce poți să faci, fii mulțumit exact așa cu ceea ce ai reușit să faci, pentru că încet, încet se deblochează lucrurile și când se deblochează, deodată vei experimenta această deblocare și va fi nevoie să accelerezi atunci. Apare un progres de la o situație care credeai că este călduță, se înfierbântă puțin evenimentul în sine sau ideea ia repede amploare, ceva capătă contur, formă în viața ta rapid. Pe zona de relații este o zi cu bucurie sau ar trebui să vă relaxați puțin pentru că în ultima perioadă ați fost supuși unui stres major care ține de responsabilități, de acele lucruri care trebuie făcute pentru că așa am fost învățați să spunem și să gândim. Poate fi pentru unii dintre voi o perioadă în care să vă ocupați de copii sau să vă purtați precum niște copii, dar nu în sensul rău, ci să trăiți în momentul prezent. Copiii, până cel puțin la vârsta de 7-8 ani și animalele, trăiesc doar în prezent. Pe ei nu îi interesează ce se întâmplă mâine, nu îi interesează ce au de mâncat, dacă au de mâncat. Pur și simplu ei din secundă în secundă se adaptează. Așa recomandă energia și recomand și eu prin această etalare să facem cu toți în zilele ce urmează, să o luăm din aproape în aproape și să facem ceea ce putem, pentru că, uite, ne putem bucura, ne putem relaxa, cel puțin pe zona de relații poate fi o vindecare, o reconciliere, o stare mai bună, o senzație mai plăcută în casă, în relație, la locul de muncă, la nivel profesional sau în planul material. Stai liniștit că poți avea parte de o mică bucurie. Ceva se mișcă și se mișcă într-o direcție potrivită pentru tine. Atenție la fraudă. Și vă povestesc pe scurt ce s-a întâmplat. Am primit acum vreo 2-3 săptămâni un mesaj că mi-a fost expediat un colet de către o firmă, de către un seller pe care nu-l cunosc, nu comandasem nimic. Am uitat, mi-am văzut de treabă, mi-a fost rău între timp, am avut alte griji. M-am trezit într-o zi că vine curierul și mi-aduce un colet. Mi-am amintit de mesajul primit acum 2-3 săptămâni și m-am uitat să văd de unde, pentru că din nou nu comandasem nimic. Coletul era cu plată ramburs, era o sumă destul de consistentă, nici prea mare, nici prea mică, dar erau niște bani de achitat. Când am căutat repede despre ce este vorba, scam, fraudă. Practic, plăteam ramburs un colet în care nu știam ce este, nu-l comandasem eu. Cum mi-am dat seama că este vorba despre o fraudă? Au folosit datele mele personale, dar nu au avut adresa, ci au pus o adresă de la un punct de ridicare, punct de colectare, EasyBox, cum avem noi în România. Ceva nu s-a legat, pentru că acest curier, acest livrator, serviciu de curierat, nu foloseau acel EasyBox. Deci, toate lucrurile s-au întâmplat puțin înainte de Mercur retrograd, când Mercur era în perioada de umbră și cumva acești oameni care comit aceste fraude conștient prin acest gen de acțiuni s-au folosit de energia săgetătorului. Hai că merge repede, uite, amețim oamenii și ne ies treburile, reușim.
În consecință, atenție la fraudă, atenție la ce discutați cu oamenii din jurul vostru, atenție la cuvinte și la mesaj, pentru că mesajul poate fi distorsionat. Până la urmă, dacă intrați într-o situație din aceasta foarte confuză, să știți că ea se lămurește. Dar se lămurește cumva de la sine, proces în care voi s-ar putea să vă stresați sau să vă supărați. Nu vă supărați, să înțeleagă fiecare ce poate și cât poate la nivel intelectual. Pentru că nu puteți schimba oamenii din jurul vostru, doar pe voi vă puteți liniști și așa mai departe. Să vedem mai departe. O bucurie. Lucrurile merg încetișor, dar bine, sigur și bine. 6 de monede. Așa cum am menționat în descriere și în tranzite, în această perioadă ne este direcționată atenția către rutină și obiceiuri. Obiceiuri pe care ar trebui să le schimbăm, de care ar trebui să devenim conștienți, pentru că există ceva toxic acolo, există ceva tradițional, există un program, suntem prea programați să facem anumite lucruri sub o anumită formă, într-o anumită manieră. Iar energia din acest moment ne spune să încetăm. Să încetăm să spunem niște lucruri pe care ulterior le regretăm. Să încetăm să facem niște lucruri așa cum știm noi. Practic ar trebui fiecare dintre noi să devină un fin psiholog în ceea ce privește viața proprie. Să ne gândim de 2 ori înainte de a spune ceva pentru a nu regreta cele spuse. Cuvântul poate fi folosit ca o armă sau ca o unealtă de construcție. Primești ajutor din partea cuiva sau rezolvi niște chestiuni importante în legătură cu autoritățile, cu șeful, cu șefa, undeva unde tu ai avut un blocaj, undeva unde ai o angoasă, o supărare. Rezolvi acele lucruri pentru că cineva devine disponibil, te ascultă, ceva se întâmplă. Acolo unde tu nu puteai controla anterior situația, uite că vei putea ajunge la rezultatul dorit, încet, dar sigur. 3 de monede. O colaborare, primești ajutor din partea cuiva, te eliberezi de niște sarcini, de niște responsabilități, poți cere ajutorul unei persoane, poți delega din atribuțiile tale, poți face echipă cu cineva anume și viața devine mai ușoară, munca devine mai ușoară. Poate fi vorba despre niște zile în care ești implicat în activitatea copiilor tăi sau acolo ai o responsabilitate foarte mare în acest moment, responsabilitate de care în curând te poți elibera sau viața ta poate deveni mai ușoară în curând. Dacă cineva te-a mințit, stai liniștit pentru că afli adevărul. Ce frumos! Înalta preoteasă. Dacă ai niște dubii, dacă nu ești sigur de ceva anume, caută de 2 ori, folosește-ți intuiția, cercetează puțin pentru că răsare informația de nicăieri, așa găsești rezultatul și te convingi dacă cineva te-a mințit sau nu, sau capeți claritate dacă ai de depus niște documente, dacă procesul este foarte complicat. Reușești. Energia feminină din tine, intuiția, cel de-al 6-lea simț te ajută și 4 de spade. Dați-vă timp. Aveți nevoie de timp. Este nevoie de timp. Acesta este un mesaj puternic pentru aceia dintre voi care au nevoie să-l audă. Este nevoie de timp. Pentru alții dintre voi este o recuperare. Așa cum am avut și eu. Recuperezi ceva sau cineva te stresează și își cere să recuperezi niște lucruri. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fie câteva zile în care să vi se ceară să faceți ceva la locul de muncă în plus sau să fie cineva în viața voastră care apelează la ajutorul vostru, dar sub o formă exagerată, ușor manipulatoare sau sub o formă care exploatează. Să fiți atenți la aceste lucruri. Pe de altă parte, este stabilitate la nivel financiar. Vă reveniți pe partea aceasta. Regina de bâte, Venus și Luna, în aspect favorabil în această perioadă. O situație care se schimbă prin încredere. Practic, reținem un singur lucru foarte important. Am aceleași arme ca și tine sau lupt cu aceleași arme, te bat la jocul tău. Cu siguranță este cineva aici care are nevoie de acest mesaj. Nu ochi pentru ochi și dinte pentru dinte, ci te bat cu aceleași arme. Te egalez, suntem egali. Nu ai forță asupra mea. Sunt și eu puternic. Îmi revin. Cineva își revine după o provocare medicală.
Poate fi vorba și despre o situație în care o anume persoană este foarte atrasă de tine în această perioadă și ar spune orice, ar face orice, doar ca să te aibă, doar ca să controleze relația, doar ca să fie crezută această persoană, ar face orice. Șirinichii, uite, eliberarea de toxine, un sacrificiu. Nu te sacrifica pentru nimeni, cereți drepturile sau spune dacă cumva te simți exploatat sub o formă sau alta, dacă simți că faci un efort prea mare pentru ceva anume. Se clarifică o situație care ține de judecată, de morală, ceva se clarifică sau tu poți demasca pe cineva, poți trage pe cineva la răspundere, iar în cazul în care cineva te trage pe tine la răspundere, demonstrează cu fapte, cu cifre, cu informație, demonstrează negru pe alb. Ai de rezolvat ceva în perioada următoare, notează, dă un e-mail, să fie totul scris, pentru că ceea ce discutăm dispare, ceea ce este scris rămâne. Să vedem ce ne spun și talismanele. A căzut această roată a destinului. Energia ne spune să fiți atenți la direcție, la destinație, pe unde o luați, la amețeală, la vertij, la mașină, cum șofați. Pentru alții dintre voi este o perioadă extraordinar de bună să vă relaxați. S-ar putea unii dintre voi să aveți o provocare cu mirosul, cu simțul olfactiv, gust, miros. Pentru alții dintre voi este o chemare. 1-2 zile, 1-2 săptămâni, o chemare, o călătorie sau ceva ce începe atunci, sau o situație care este puțin blocată în perioada cât este Mercur în retrogradare, se deblochează. Uite, este un ciclu, este o perioadă prin care toți trecem, dar până la urmă rezolvăm, pentru că avem putere să intervenim punctual, pe aici, colo. Nu în totalitate, dar vom putea gestiona anumite situații de criză. Poate fi pentru unii dintre voi în proces o instanță de judecată sau niște chestiuni care implică acte oficiale, cetățenie, pașaport, schimbare de documente. Se vor rezolva și acestea. Până la urmă, uite, lucrurile devin stabile sau ar trebui să vă preocupați în ceea ce privește lucrurile enumerate anterior. Pentru alții dintre voi este momentul să spuneți ce aveți pe suflet, mai ales la locul de muncă sau în casă, acolo unde simțiți voi că sunteți sufocați de responsabilități, pentru că toată lumea ancorează în portul vostru, toată lumea vrea ceva de la voi și nu puteți rezolva, nu puteți gestiona foarte multe lucruri deodată. Pentru alții dintre voi apare o surpriză, începând de acum până în perioada sărbătorilor de iarnă, ceva vă inspiră, ceva vă bucură, ceva se relaxează în viața voastră, o bucurie fantastic de bună. Uite, poate fi la locul de muncă cu un șef, cu o șefă, ceva, un bonus sau clienți noi, niște lucruri care vă susțin vouă viața, existența, o comunicare, o informare, poate fi chiar și o promovare, o situație care se transformă și se repară. Se schimbă ceva. Iar aici avem inițialele A, B, N, copiii, copilul. Acesta este mesajul. Fiecare va înțelege exact despre ce este vorba. Bani, pe zona financiară. Lucrurile își revin puțin, atenție la cheltuieli în această perioadă. Luna plină din Taur ne spune în felul următor. Modul în care a fost gestionată partea financiară a vieții până acum se încheie. Și cu siguranță veți vedea foarte mulți dintre voi cum încet, în cel mult 2 ani de acum înainte, sistemul bancar financiar se va schimba. Nu... Și știu sigur ce spun. Oamenii nu sunt pregătiți pentru ceea ce încerc eu să vă spun aici, în cuvinte simple, astfel încât să nu intrați în panică. Este foarte complexă și foarte complicată treaba. Vorbim. Unii dintre voi aveți nevoie de somn, de odihnă, foarte multă odihnă, conflicte de teritoriu. Unde dorm, ce fac, cum stau. Ori vă stresați pentru ceva rezervări făcute pentru concediu, ori în casa voastră se întâmplă ceva, nu vă găsiți locul sau
se rezolvă niște lucruri care au legătură cu un teritoriu, cu o bucată de pământ, cu o casă. Banii îi găsim pe axa 2-8 din astrologie, casa Taurului, casa Scorpionului, luna plină, luna nouă. Vă eliberați de ceva, se încheie un ciclu, o situație, scăpați de un necaz și acum aveți posibilitatea să gestionați mai ușor lucrurile, dar să și scăpați de grijile pe care anterior le-ați avut, care au provocat acea situație de criză din viața voastră. Vă mulțumesc foarte mult! Să fiți bine, sănătoși și iubiți oriunde sunteți în această lume și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!